puteți vedea și jucăm Skyward. Salut! Nici nu mai lăsa să zbur. Așa. Da. Hai, pe ce solo intrăm? 3, repede. Ai intrat? Da. Dacă vreți timp, nu uitați să dați like. Bă, da, la școală a fost bună faza aia. Care? Când scria, vorbeam, tu că practic și eu vorbeam. Da. Nu zic că n-am sabit iar. Am sabit cu sarnesul de iară. Ce piatră cu șamin? Ne mulțumim cu asta. 3. N-am apa. Nici nu știu apa. Foarte. Bine, mă, încoară. Jos cu tine. Care da puțin lag eu. Am lopată cu efficiency 2. Ăsta are hack, e hacker, dă prin blocuri, Mi-a dat poată în jegul ăsta. Cine? Vezi că Leon 01 nici nu era full diamond, avea sabit de lemn și se dădea prin pereți, nu m-a bătut. Sunt cel mai bun de pe server. Sunt cel mai bun. Leon 01 kill. Știu. Vezi că avem unul în spate, Cât HP mai ai, dacă dă unul naval peste tine, gata. Ești mort. Eu. Ca să vreau. Știu cum nu mă lasă jegul ăla în bani. Dă, Doamne, să vină piscini, dă, Doamne, să vină piscini, dă, Doamne, să vină piscini. Ba da, exact. Lasă-l că-l bați. Da, cu HP-ul. Ăsta e hacker, nu? Nu. Dar nu lua Knoblech. E, oricum mai are și el 10 HP. A, ba nu. Turbescu, dă. Hai pe solo 1. 1, intri pe 1 când va termina. Bă, dar seară parcă juca mai bine ca azi. Ce că băga mea să nu mă las să-mi jur mala pe Gamestar. O, abia până peste 20 secunde. Am o carte cu Sharpness 4. Bă, mi-am făcut un playlist cu Skyward. Dar parcă aveai bani. Ce? Bă! Ce? Deja vrea unul să vină la mine. Mi-am făcut playlist cu Skyward. Ce ai făcut? Playlist. Dar câștigi la. Tu ești mă la nasol aici. Da, de mână.
Am aruncat pe unul în voi. O, am sabie de diamond. Eu am. Așa că tu stai chill acolo. Ce ai tu? Stai chill, că am și eu din aia. Ce hacker, uite, mă sparge. Dacă e hacker. Eu mă Hai, duc du-te. aici. Bă, uite cum fugi Zeus. Ia de mă. O, cred că mă bate. Hai, du-te că e clean up. Easy. A, nu m-am bătut niciodată. Ia de. Uite pe ăsta vreau să bat. Nu ia damage. Dă-te de aici, așa, mor. Ia de mă știu ca. Nu ți-apă în gură. Zici și tu la YouTube că ai hack. N-am hack. Da, de-aia ieri jucai cu hack. Iar da, dar acum n-am hack. Bine, când nu joc cu ei, decât când mai dea de și dau să dea mulți hacker și vreau să. Minti. Uite și tu la... La cine? Am puțin ăsta de aici. Te faci praf. Wow, și-a venit și prost. Prostea! Se urcă și ăsta aici. Care și ăsta? Vezi că vine unul. Du-te. Nu știu. O, vezi că se bat. Și bă, Și ăla mai are 10 HP. Sau pe insulă. Vezi că vine la tine. bă. Bă, dar nici nu ia... De ce nu ia damage? Sweetness de căcat! Hei, fugi și tu și el. O, stai că vine să bată. Bă, vezi că se bat. Iar asta! Bă! Da. Hai că eu dai. Hai pe solo 2. Ce faci, mă? A început? Nu. Da, înainte? Nu le zice, da. 200 de dani. Vai, bulanule. Mâncat iar. A, dar mă duc în mid. Nu, ai așa ca și eu. Am căzut. Am căzut fix pe penultimul bloc. Uite și eu ce era scat. Bă! Gata, ți ajungea, că te tot de la victima. Bă! Du-te mă că ai hack. N-am hack. Ai zis ai hack. Ha. N-am hack. Ai hack. N-am. Bine, ce dă. Te arunc. Bă, taci, mă, din gură. Te arunc, ce dă. Nu dă nimic. Bine acum. Peste mine? A venit cel la mine. Ia vii-mă la mine tu, Rotterdam. Uite-mă! Bă! Hai că te-a făcut praf la asta. Hai pe solo, bă. Bă, 1. Intră pe solo 1, repede. Ce? Că este mapa mea preferată. Bă, uite ce copil gen, un puțin. Te văd acolo.
Nu mă vezi. Da, da. Știu. Am 8 secunde să-ți văd fața aia de 4 ochi. A, da? Găsiți-mă. Aspirina 12. Zici plieri. Dau noval pe tine. Vezi că am venit. În fine. Sper să mi se audă Minecraft acum, că dacă nu e nasol. Sper domnul care. Așa, da. A venit! Da-te! A, nu știu de discutai. Ce faci acolo? Bă! Îți vrea în sabie. Da, și sabie. Bă, uite tu cât HP mai am. Nu pot sta la ăsta la bătaie. O, uite și tu ce chilaurist. Uite și tu cum nu ia damage. Uite-mă și tu. Uite cum aruncă cu sabia de diamond. Bă, este lag mare. Da, văd și eu că lag. Uite și tu cum nu pot să-l ating și mai are 2 HP. Hai, bate-mă. E lag. Am Bă. dat hai să... Hai. Eu zic că cam atât cu acest episod. Eu am fost Cloud 23, el a fost Ramo 14 și noi ne regăsim data viitoare. Pa, pa! Hai pe solo 2.